Salut și bine ați venit! Astăzi dorim să vă prezentăm noua noastră uzină de 10.000 metri pătrați, construită în special pentru a produce garduri și porți de cea mai înaltă calitate la preț avantajos. GMD Gates & Fences este brandul nostru internațional, creat din marca Garduri Mede, deja bine cunoscută în Moldova și România. La momentul actual avem showroom-uri cu depozite în Moldova, România, Bulgaria, Spania, SUA și Irlanda. Anume atenția deosebită pe care o acordăm calității produselor și procesului tehnologic ne-a oferit recunoașterea și posibilitatea de a exporta produsele noastre în orice colț al lumii. Vă reamintim că până în prezent suntem unica companie de garduri și porți care oferă toate produsele zincate termic. Adică complet scufundate în baie de zinc, zincate atât în interior cât și în exterior. De asemenea, am proiectat și am implementat cea mai mare linie automatizată de vopsire, cu vopsea pulbere din țară, cu capacitatea de vopsire de până la 12 metri lungime produs. Astfel, produsele noastre calitative vor servi decenii, securitate, durabilitate și siguranță. Acum, veniți să vă arătăm cum se produc gardurile și porțile voastre. Datorită softului GMD, elaborat exclusiv de echipa noastră de programatori, putem controla toate procesele tehnologice și administrative, de la discuția cu clientul, proiectare și tăiere, până la livrare și instalare în orice colț al lumii. Secția construcții metalice. Construcțiile metalice precum porți, stâlpi și altele se produc în strictă conformitate cu desenele tehnice proiectate, fiind executate cu precizie maximă, iar cordoanele de sudură fiind șlefuite în așa fel ca să nu fie vizibile pe produsul final. Și aici urmează următoarea etapă, dezincarea termică. La întoarcere, produsele zincate termic trec procesul de șlefuire, conform standardelor UE. Secția producere garduri. Aici are loc procesul de prelucrare mecanică a materiei prime, laminarea, tăierea, stanțarea, perforarea tuturor găurilor tehnologice până la vopsire. Noi nu lucrăm cu tablă prevopsită. Secția ajustare. Toate elementele produselor trec procesul de ajustare, înainte de vopsire, pentru a elimina orice acțiuni mecanice ulterioare. Secția de vopsire. Aici e procesul de transformare a pietrii într-o operă de artă, unde materialele prind viață și devin produse exclusive. Vopsirea are loc la linia automatizată de vopsire, cu vopsea pulbere, și trece prin 5 etape distincte. Degresarea, clătirea, uscarea, vopsirea, coacerea. Toate acestea asigură un strat uniform și gros de vopsea, de aproximativ 250-350 grame pe metru pătrat, pe întreaga suprafață a produsului, inclusiv în zonele de tăiere și perforare, fiind una din cele mai rezistente acoperiri de exterior. Secția de asamblare și ambalare. După controlul de calitate a fiecărui element, produsele trec procesul de asamblare. Datorită faptului că toate elementele sunt vopsite după tăiere, perforare și stanțare, la asamblarea acestora nu există zone unde metalul să fie descoperit, eliminând posibilitatea apariției focarilor de coroziune. După completarea cu accesoriile necesare, gardurile și porțile se împachetează în ambalaj protector și se etichetează, fiind gata să fie livrate în orice colț al lumii. Toate etapele de producere, toate tehnologiile implementate și întreg spațiul de 10.000 metri pătrați, împreună cu munca și experiența acumulată în domeniu, au fost create pentru a ne permite să vă propunem vouă clienților noștri un produs de calitate la un preț avantajos. Un produs calitativ nu înseamnă prețuri mari. Când vă gândiți la un proiect de îngrădire, nu ezitați să cereți oferta de la Garduri Mede. Comparați calitatea și prețul propus. Calitatea nu este un lux.
Este un produs finit de la Garduri Media.